Suntem iar la Iași, suntem la SUV Cars, parte din Mag Automobile. Uite Ferrari-ul de a apărut pe canal, în spate e Shelby GT500. Aici este bike-ul 35 pe care l-am prezentat la început de an. Și anul trecut, dacă mai țineți minte, am mai prezentat eu un bike X55. E bine, a apărut modelul nou de bike X55 și suntem aici să îl filmăm. Evident că o să mergem să-l și conducem, însă afară sunt minus 3 grade, ieri am filmat la minus 4, alaltă era filmat la 0 grade. Cred că merit și eu o prezentare în showroom la căldurică. Dacă nu intri în mașină, ea claxonează, dar o să vă arătăm. Bun, suvcars.ro, da? Simplu ca bună ziua. Vând mașini chinezești. Avem DFSK, avem Seres, avem Bestiune, avem Bike și avem showroom-uri la București, 2 chiar, la Iași, da, la Târgu Mureș, la Odorheiu Secuiesc, la Brașov, la Tulcea, la Craiova, în curând în toată țara. Și acum au mărit garanția la 3 ani de zile. Deci numai vești bune. Vedeți, dacă aveți un pic de răbdare, totul se dezvoltă. Au rețele de service, au showroom-uri, garanția crește, mașinile pe care le aduc sunt din ce în ce mai multe și mai frumoase, iar asta este oficial cea mai tare mașină chinezească cu care am mers eu vreodată. Și claxonează când o încui. Gata, nu mai lungim, mașini cu Luci Popa începe de la Iași. Și nu uitați, dacă iarna asta vă duceți acasă, vă duceți la rude sau aveți treabă prin țară și aveți nevoie de un mijloc de transport, intrați pe mașinlacheie.ro, de unde puteți închiria mașini 100% online de la proprietari verificați din toată România. Sau dacă aveți o firmă de rent-a-car și vreți să vă creșteți vânzările sau să aveți tot managementul firmei într-un singur loc, dați-le un mesaj băieților de la mașinlacheie.ro, aveți link-ul în descriere. Dacă ați văzut celălalt clip al meu cu bike-ul roșu, de fapt stai că ambele erau roșii, cu X55-ul vechi, v-am spus care este legătura dintre bike și ceilalți producători. Însă, ce trebuie să țineți minte este că bike este unul dintre cei mai mari producători auto din China. Vând în China pe an undeva la 1,7 milioane de mașini, în condițiile în care Volkswagen vinde în Europa pe an 1,2 milioane de mașini. Deci, e clar că știu să facă mașini, că altfel nu s-ar mai vinde și nu le-ar mai face. Acum, Bike are o legătură foarte, foarte strânsă în China cu Mercedes-Benz, cu Daimler și mai mult, cel mai mare acționar la Daimler, adică cel mai mare acționar la Mercedes, este Bike. Ceea ce înseamnă că Bike deține și o fărâmă din Mercedes-Benz. Ceea ce înseamnă că există tehnologie care se revarsă pe modelele Bike noi. Merită? Nu merită? Vedem în acest clip. Dacă ați văzut primul clip cu X55, mai țineți minte că acea mașină era un SUV de clasă compactă. Ei bine, noul X55, și se numește X55-2, 2 roman, este un SUV de clasă medie și o să explicăm imediat de ce este un SUV de clasă medie, celălalt era de clasă compactă, deși se numesc la fel. Ei bine, trebuie să începem cu prețurile. 32.353 de euro cu TVA inclus pentru versiunea Luxury, care e singura care vine în România. Motor 1.5 turbo benzină, 188 de cai putere, cu tracțiune față și cutie de viteze automată cu dublu ambreiaj. Timp de livrare 4-5 luni și garanție 3 ani inclusă în preț și se lucrează în continuare spre a oferi o garanție mai mare. Dacă s-a început cu 2, acum sunt 3, urmează 5, poate chiar mai mult. Da? Așa că rămâneți conectați, pentru că doar la mașini cu Luci Popa, sau în principal la mașini cu Luci Popa, veți vedea aceste mașini. Și pentru că am zis că e de clasă medie, hai să trecem în revistă repejor și dimensiunile. 4,62 m lungime, care se apropie foarte mult de viitoarea Dacia Bigster. Deci fiți atenți la preț și la dotări și ce oferă fiecare. 1,68 înălțime, 1,88 lățime și un ampatament destul de lung de 2,73 m. Și acum vă întrebați, bă, de ce scrie Beijing pe ea dacă se numește Bike X55? Ei bine, Bike este fie producător, fie concern. Adică uneori are mașini, da, cum este aceasta, de exemplu, care este doar Bike, și Beijing este un brand ceva mai premium al lui Bike, știi? Ei, în România, mașina se numește Bike Beijing X55-2, pe alte piețe se numește Beijing X6, și de aceea e mai mare decât vechiul X55, că ăla era X5, ăsta este X6 și este normal să fie mai mare, dar le-au amestecat
puțin. Se mai numește pe alte piețe și Beijing X55, Beijing Mofang și pe anumite piețe Bike C52X. Așa că le găsiți sub toate numele astea în funcție de piață. Și hai să vă mai arăt o chestie aici. Deci avem Bike Motor Corporation Ltd Limited, seria de șasiu și C52X X55. Adică în funcție de piața pe care mașina este vândută, avem diverse nume. Și ce e interesant e că eu am testat până acum 3 bike-uri. X35 are emblema BAIC, dar are inscripția Bike. X55 vechi avea sigla de la Bike, da? Nu inscripție, siglă. Și pe asta scrie Beijing. Deci am testat 3 bike-uri, 3 sigle diferite. Și în China, mașina asta se mai numește cumva. Se numește Beijing Rubik's Cube. Beijing Cubul Rubic. Așa se numește. Aceasta este cheia. Și dacă vi se pare că seamănă cu cheia de la Mercedes, asta nu e nicio problemă. Pentru că au parteneriat bike-ul și cu Mercedes-Benz, cheia seamănă, da, încuiere, descuiere, portbagaj și buton de claxon. O fi buton de panică sau ți-o găsește parcarea. Unde mi-e mașina? Uite-o! Și vă arăt după aia ceva mișto la faruri. Bun, dacă vrei să ți-o pui la breloc, cum faci? Uite așa, ți-o pui la breloc, tara, mai apeși o dată, scoți cheia fizică a mașinii. Deci, o cheie foarte mișto. De ce claxonează mașina? Eu am cheia în buzunar, mă apropii de ea, se deschid mânerele ușii, da? Se depliază oglinzile și dacă eu nu intru în mașină și dacă mă depărtez de ea, ea te anunță că se încuie, da? Și s-a încuiat. Ia fiți atenți aici. Uitați-vă la jocul de lumini când pornești mașina. O dată, 1, 2, 3, faruri full LED, mai și semnalizează și în oglinzi. Apoi dacă o încui, evident, iar claxonează, semnalizează iar, se stinge primul LED, se stinge și al doilea LED. Foarte tare. Și dacă ți-o cauți în parcare, uite cum face când ți-o cauți în parcare. Băi, cât de tare! De fapt, bike cât de tare! Bun, și acum să vedem stopurile spate, aceeași poveste cu luminile, da? Descuiem mașina. Și dacă vrei să o găsești în parcare, ce mai vrei, române? Și e bine că avem keyless. Hai să vă arătăm un pic mânerele la uși. Am mai văzut mai multe mașini cu astfel de mânere. Uite care și Honda e, care culmea era aceeași culoare, care mi se pare culoarea perfectă, pentru că și eu mi-am luat husa de telefon în aceeași culoare. Și Honda eu tot așa, în culoarea asta mi l-aș lua și pe asta tot în culoarea asta mi-aș lua și Hyundai Kona tot în culoarea asta voiam să-l iau și așa mai departe. Dar, ia fiți atenți aici. Vrei să încui mașina? Evident că poți să o încui de la buton și o să claxoneze. O descui, tananana, dar ia fiți atenți aici. Vrei să încui mașina? Poți să o încui de aici. Deci trebuie să apeși pe butonul ăsta și ea se încuie. Ce tare! Ia, în spate. Bine, acum dacă ai închis-o din buton, evident trebuie să te părtezi ca să... Dar aici în spate nu ai buton de încuiere, e doar ceva ce seamănă a buton. Doar acolo e butonul de încuiere. Deci, mișto. Tragi de ele și intri în mașină. Capota e destul de sculptată în zona asta. Nu prea aveți capote care să fie în unghi, dar e un design interesant. Aici, evident, nu este nicio grilă și mașina pare a fi electrică, dar nu e, ea e pe benzină, am zis deja mai devreme. Avem pattern-ul ăsta aici care seamănă cu Volkswagen ID puțin și aici avem camera frontală. Mașina are în total 5 camere și 12 senzori de parcare, da, ultrasonici. Ideea este că ei pot fi cuplați 2 câte 2 sau 1 câte 1 singur, depinde de ce îți dorești. În schimb, aici se află grila adevărată a mașinii. Deci până aici mai avem, doar aici se vede, vedeți? În zona asta cu romburi se vede grila de fapt adevărată a mașinii, iar aici e pentru
radiator. Și un pic aici, și aici, și aici. Și admisia e undeva aici, da? Pe aici și pe aici, iar aici, că sunt 3, 1, 2, 3, aici este blocată, aici e admisie și aici e tot pentru admisie. Acum, mașina are o gardă la sol, goală de vreo 20 de centimetri, plină, adică încărcată de vreo 16 centimetri. Dar, ia fiți atenți aici, că mașina are 30 de centimetri de gardă la sol aici în față, ca să nu lovești bordurile când vrei să parchezi aproape de o bordură înaltă. Asta e o valoare bună pentru clasa asta, o valoare chiar foarte bună pentru clasa asta. Observăm, fiind o mașină nouă, modernă, are radar în față pentru frânarea autonomă. Ei bine, radarul ăsta este o componentă Bosch. Deci, așa cum am spus și în clipurile precedente, mulți producători chinezi folosesc componente ale producătorilor consacrați pentru sisteme de asistență și pentru alte subansamble. Deci țineți minte acest lucru. Unele dintre componente sunt fabricate de ei la ei, unele sunt luate de la furnizori care deja fac astfel de piese și sunt efectiv piese de raft. Deci mașina vine cu tracțiune față, nu avem tracțiune integrală. Chinezii sunt mari fani SUV-uri pe benzină cu tracțiune față. Singurele modele de jante care vin aici la noi sunt cele de 19 inch pe care le avem aici. Și cei de la SUV Cars, sau motivul pentru care mașina asta are anvelope de iarnă, este pentru că este mașina de test drive. Deci dacă tu vrei să vii să faci test drive cu mașina asta, poți. Vii aici, spui că ai văzut la mașini cu Luci Popa și pleci cu mașina în test drive să o testezi pentru tine. Acum, cei de la SUV Cars, vrând să-ți dea mașina chinezească 100%, au echipat-o și cu anvelope chinezești Linglong Green Max Winter Ice. Știi? Chinezii se uită, vrem cauciucuri de iarnă bune, dar care să aibă și rezistență redusă la înaintare, să fie și economice. Și au căutat în dicționar Green Max Winter Ice. Și ăsta a fost numele pe care le-au găsit. Glumesc. Acum, suspensia față este McPherson, la fel ca la orice mașină modernă sau aproape orice mașină modernă cu motor amplasat transversal, și pe spate avem independentă. Deci au pus independentă pe spate. Nu erau obligați, dar uite că au pus. Da? În prețul ăsta e ok. Contraaripa este protejată peste tot și observ că dacă vrei să ajungi la faruri, ai acolo un căpăcel ce se deșurubează. Ăla. Ce te ajută să ajungi mai ușor la far, pentru că, după cum am arătat, farul este aici, jos. Exact ca la multe mașini moderne, nu știu, Hyundai Kona, BMW Seria 7 și așa mai departe. Am văzut că avem semnalizări în oglindă, camere 360 de grade, oglindă cu blind spot. Pe piața din China există o versiune și mai dotată, care vine cu camere de luat vedere în loc de oglinzi și cu head-up display. Noi nu primim versiunea asta, sau cel puțin nu o primim încă. Am zis deja că avem suspensie independentă pe spate aici, multilink. Ce interesant este că dacă avem pe față discuri ventilate, aici avem discuri normale. Nu avem tamburi așa cum mai pun alți producători. Și aici contraaripa este protejată cam peste tot. Deci nu s-au zgârcit la material din punctul ăsta de vedere. Și acum hai să vedem și spatele mașinii. Începem cu antenuța tip rechin. Și uitați-vă la eleronul ăsta împărțit în două, cât de mișto și cât de frumos e. E bine, eleronul ăsta ajută la coeficientul aerodinamic de 0,32 pe care îl are mașina asta, un coeficient aerodinamic mai bun decât cel pe care l-am regăsit pe noul Range Rover Evoque. Al treilea stop de frână, avem un ștergător care are degivrare specială pentru ștergător, pentru el, ca să nu înghețe iarna sau să se dezghețe ceva mai ușor. Stopurile le-ați văzut, emblema ați văzut-o, camera spate este aici, avem piano black aici, un pseudodifuzor, care chiar că e mai pseudo de atât nu poate fi, senzorii de parcare și se vede garda la sol destul de mare și în spate. Deci probabil avem niște unghiuri de atac de degajare destul de bune și dacă bagă camera o să observăm și suspensia independentă pe spate. Însă, o mare raritate, avem bușonul rezervorului și țeava de eșapament pe aceeași parte, adică pe dreapta. Ați văzut că la Toyota Camry, care e altă mașină rară, așa, avem pe amândouă pe stânga. Facem o mică corectură, mașina are două țevi, una pe stânga, una pe dreapta. Deci nu este nici asta o excepție de la regulă, pur și simplu n-am văzut eu. Și hai să vedem, rezervorul este unul de 53 de litri, avem emblema BAIC aici și sincer, aici e prima dată când văd emblema BAIC oriunde pe mașină. Ok, e aici, da?
bike, mare, bike X55, dar mă refer aici pe mașină. Și evident am văzut acolo Bike Motor Company, dar emblema bike e văzută numai aici. Da, și evident aici încape doar pompa de benzină și te roagă frumos să folosești aici please use unleaded gasoline, benzină fără plumb. Curios unde mai găsești benzină cu plumb. Deși v-am arătat stopurile, nu v-am arătat că aici scrie și Interactive LED Pixel, știi? Deci au căutat ei în dicționar, vrem să arătăm că avem pixel și LED-uri și chestii interactive. Interactive LED Pixel și au montat chestia asta aici. Din nou, glumesc. Ajungem la uși. Ușile acoperă pragurile. Vreți să auziți tot timpul cum se aud ușile? Na. Vedeți cum se aud ușile? Da. Mihai e cărcotat și bate în tablă. Uite. Se aude bine. Acum îl invităm în scenă pe domnul Nelu Ciocănelu să testăm materialele, da? Hai să vedem. Moale, moale, moale. Aici pattern-ul ăsta care seamănă cu Volkswagen ID. Deci au luat și partea din față și chestia asta. Bine, au luat-o. Mult spus. S-au inspirat din chestia asta. Apoi avem buzunare din material tare, care nu sunt capitonate, dar buzunarele sunt foarte încăpătoare. Avem și boxele pe care scrie Beijing și iluminarea ambientală, despre care vom vorbi la interior, că mașina asta are și iluminare ambientală. Da. Mânerul ăsta de ușă pare luat de la Skoda Octavia, dar nu contează pentru că e o soluție întâlnită la mai mulți producători, nu numai la Skoda. Deci, în principal, materialele bune. Butoanele, deși par metalice, sunt din plastic, dar au un click satisfăcător și avem impuls la toate cele 4 geamuri. Ce interesant este că poți să încui mașina de aici. Ați văzut la anumite mașini că ai buton de încuiere geamuri și ai și buton de child lock lângă. Ei bine, aici nu, aici doar încui mașina cu totul și ai încuiere geamuri în spate. Acum, hai să vedem. Avem sau nu avem protecție la geam? Filmează-mă de aici, că dacă îmi tai capul, aici mi-l tai. Avem. Acum, ce apreciază chinezii, asta v-am spus în fiecare clip, spațiul în spate. Ceea ce înseamnă că trebuie să ai o deschidere largă și și spațiu pentru picioare în spate. Despre spațiu un pic mai târziu. Hai, aceeași chestie în spate, da? Moale. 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 Același material aici texturat în forma aia de Volkswagen ID. Lumini ambientale și în spate, buzunare măricele, destul de ok pentru spate, cu același material tare. Deci nu s-au zgârcit, au pus aceleași materiale și în față, și în spate, și lumini ambientale. Hai să vedem dacă îmi taie gâtul. Avem și în spate. Portbagajul este electric și la foarte puține mașini se deschide portbagajul imediat după ce apeși pe buton. La unele apeși pe buton, înregistrează comanda, după aia îl deschide destul de repede, nu trebuie să aștepți mult. Ok, și avem un portbagaj cu un volum de 380 de litri în standard. Chinezii, de fapt nu în standard, fiți atenți aici, 380 de litri până aici, da? Până la geamuri. Deci dacă mai pui și mai sus, o să crească un pic litrajul. Chinezii oferă foarte mult loc în spate și preferă să sacrifice portbagajul pentru a avea foarte mult loc în spate. Dar așa este filozofia lor. Alți producători oferă portbagaj mare, loc mai mic în spate. Depinde de fiecare producător și ce filozofie are. Acum, 380 de litri, mocheta este destul de ok, un spațiu de depozitare aici, un spațiu de depozitare aici cu plasă, o lumină în stânga, o priză de 12 V în dreapta, o copertină aici, o podea falsă, unde avem mai multe spații de depozitare, însă, ia fiți atenți, surpriza surprizelor, o roată de rezervă de dimensiuni reduse, temporară, de 17 inch, cât e? 13590 pe 17 de la firma chinezească Van L. Acum, vedeți zăpada asta artificială? E bine, pe lângă faptul că e mare, e și groasă și are rol de antifonare, ceea ce înseamnă că ar trebui ca din spate să nu se audă foarte multe zgomote la rulare. Dar o să vedem la proba de condus. Marginea de încărcare aici este aproape inexistentă și pentru că nu este foarte înaltă, e ușor să bagi obiecte în portbagaj. Dacă vrei să rabatezi bancheta, se vede că e 60-40 rabatabilă și avem podea plană când o rabatezi. Intri în mașină, o ridici frumos așa, e foarte ușor de ridicat bancheta. Ține minte un singur lucru, da? Centura poate fi prinsă, deci tragi centura înainte și în momentul în care împingi bancheta, niciodată nu-ți pui
degetele aici, e posibil să ți le prinzi. Deci tot timpul scoți degetele, închizi, ai pus și centura, la revedere. Și dacă vrei să închizi portbagajul din cheie, imediat se închide și are protecție. Da? Apropo, țineți minte, vedeți butonul ăsta are o săgeată doar în jos, ceea ce înseamnă că în momentul în care închizi portbagajul și se întâmplă să îl oprești, el se duce în sus, dar dacă îl apeși din nou, da? Îl oprim, se ridică. Asta e interesant, e prima mașină la care săgeata nu face ceea ce spune. Adică, dacă avem o săgeată în jos, portbagajul trebuie să ducă tot timpul în jos. Dacă avem o săgeată în jos și o săgeată în sus, înseamnă că odată îl apeși se duce în jos și odată se duce în sus. Asta e prima mașină la care am văzut o singură săgeată în jos și ea se duce și în jos și în sus. Excepția de la regulă. O chestie pe care am observat-o stând aici și mai vine un nor, se mai face umbră, mai vine soare, se mai face frumos. Mașina schimbă culoarea, deci este galben verzuie la soare și galben gălbenuș de ou la umbră. Deci mai ai și lucrul ăsta dacă îți iei culoarea asta. Hai să vă arăt o chestie mișto. Deci, capota se deschide trăgând de 2 ori, ca la BMW. Însă, spre deosebire de BMW, nu ai amortizoare, ceea ce înseamnă că tu nu mai ai punct din ăla intermediar să-ți mai murdărești mâna când deschizi capota. O deschizi pur și simplu, dar tot trebuie să ai grijă și să pui bățul. Capota are și antifonare, e bine. Când nu se zgârcesc, e bine. Deși pe viitor se anunță o versiune plug-in hybrid, nu se știe dacă va ajunge la noi sau nu, dar a fost anunțată pentru piața din China. Singura motorizare disponibilă este una pe benzină. 1,5 litri, 4 cilindri, turbo, injecție directă și cei de la Bike spun că ei tot făcând motoarele Mercedes pentru China s-au inspirat de la motorul M270 ce se pune pe, nu, de fapt M274 ce se pune pe GLC, ce se punea pe vechiul GLC, au preluat de acolo tehnologia aceea și au băgat-o în acest motor. Și acest motor se presupune că ar avea un randament de 39,2%, un randament foarte bun care se apropie de randamentul noului motor de la Toyota la 1.5 în 3 pistoane cu care l-am testat eu cu Mihai. Deci, să-i credem pe cuvânt sau nu, o să vedem în timp. Puterea pe care o dezvoltă este de 188 de cai putere și cuplu maxim 305 Nm. Valori foarte bune. Mașina care nu e nici foarte grea, 1550 de kg la gol, face 100 în 7,8 secunde, 7,84. Și un merit îl are și transmisia automată cu dublu ambreiaj și 7 ambreiaje. Pula mea. Și un merit îl are și cutia automată cu dublu ambreiaj și 7 rapoarte cu ambreiaje umede. Deci avem o mașină adusă la zi, să zicem, din punct de vedere tehnologic. Pentru că ce am testat eu până acum de la modelele chinezești, aveau injecție multipunct și aveau cutii fie manuale, fie CVT. Nu e nimic greșit, pentru că dacă ai niște componente care și-au dovedit fiabilitatea în timp, nu are rost să le schimbi. Însă, bike-ul nou X55 dorește să treacă un pic de bariera asta și să vină în zona asta de mainstream, unde contează aceste tehnologii. Acum, ce-o fi, o fi. Și a primit și 5 stele la China NCAP, deci ar trebui să fie și sigură, mai ales că are toate sistemele de asistență moderne, are și 6 airbag-uri, deci ar trebui să fie sigură. Și ce am uitat să zic este faptul că motorul ăsta în 2 axe îi permite o viteză maximă de 195 de km/h. Apropo, o să rog pe Bogdan să vină cu camera. Voi ați mai văzut antigel din ăsta atât de verde? Eu n-am mai văzut. Zici că e suc de mere, îmi vine să-l beau. Acum hai să vorbim despre scaune. Sunt acoperite cu piele, însă nu este piele naturală, este piele artificială. Da? Dar uitați-vă cât de mișto arată. Etieră integrată, arată ca niște scaune sport, au tapiserie în 2 nuanțe, cusături verzi precum mașina, sunt reglabile electric, sunt încălzite și sunt și ventilate. Și acum testul cu mingea de tenis nu a ricoșat mult, asta înseamnă că sunt și moi. Bă, ce scaune au pus chinezii pe o mașină de 30.000. Avem și suport lombar electric, doar la șofer ce e drept, și mașina are un suport lombar destul de pronunțat chiar și în setarea sa de bază. Ai ceva susținere laterală. Pielea asta ecologică se simte destul de moale și este perforată și pe pernuțe.
Mai spuneți-mi voi ce mașină ați mai văzut cu piele perforată pe pernuțele laterale. Ia fiți atenți aici. Surprizele la scaun nu se termină nici acum. 3 memorii la șofer. Acum hai să vorbim despre volan, care se reglează pe înălțime, pe adâncime, nici n-aveam altceva. Piele perforată, volan teșit, cusături, subțirel, cu decupaje, îl ții bine în mână, butoanele se simt ok, iar astea, rotițele astea dacă nu sunt luate de la Tesla, pe mine nu mă cheamă popa. Dar per total e un volan bun, însă, fiți atenți aici, asta e poziția mea de condus, da? Eu am o poziție de condus ok, însă, dacă există persoane mai scunde decât mine sau care au picioarele mai scurte decât mine și nu cred că există multe persoane cu picioare mai scurte decât mine, s-ar putea să aibă o problemă în a ajunge la capătul pedalii de accelerație, care nu are pastilă de kickdown, apropo. Dacă ești o persoană mai înaltă decât mine, atunci nu vei avea nici o problemă. Bun, materiale. Hai să vedem. Materiale moi, material moale, da? Moale aici, evident pe piano black nu o să dăm. Tare, moale pe aici, tare pe aici. Consola asta zici că e de la EV6, seamănă moale aici. Moale aici. Fii atent că ai protecție pentru picior, dar să nu dai cu piciorul în ceva tare. Incredibil. Ok. Plafonul moale și cam atât. Evident, tot ce e piano black nu dăm, da? Dar în rest chiar ai materiale moi mai peste tot. Și pe partea asta de design e futurist, mai ales accentele astea în culoarea caroseriei, da? Cu gurile de ventilație. Foarte tare. Spații de depozitare. Spațiu aici, buzunarele le-ați văzut. Aici nu avem niciun spațiu de depozitare. Aici îți poți pune telefonul. Apoi avem consola asta exact ca la Kia EV6, în care poți să-ți mai pui o gentuță. Avem torpedoul necapitonat, neiluminat, dar amortizat. Și fiți atenți aici. Plasă sau suport pentru plasă. Cred că poți să pui vreo 2 kg maxim. Sau cât scrie? 3 kg maxim. Da, îți agăți o plasă dacă vrei să faci asta. Apoi, wireless charging dacă nu vrei să-ți ții telefonul acolo. 2 suporturi de pahare cu bază cauciucată. Totul e cauciucat pe aici. Cauciuc peste tot. Da? O cotieră destul de încăpătoare, bază cauciucată, priză de 12 V și cotieră refrigerată. Da? Deci, spații de depozitare cât cuprinde. Ce melodie caldă când intri în mașină și pornești contactul sau pornești motorul. Acum, hai să trecem la ergonomie. Geamuri, oglinzi, totul clar. Semnalizare, lumini, ștergătoare, frumos, pilot automat aici, dar nici nu-l vezi. Adică trebuie să știi că ăla e aici, că de văzut nu-l vezi. În rest, ai buton pentru camerele 360 de grade pe volan. Da? Ăsta e butonul și astea sunt camerele. Nu le arătăm acum, le arătăm când trecem la camere. Acum suntem la ergonomie. Telefon, volum și media, în general media, da? Deci ergonomie până acum corectă. Butonul de start e aici ca la multe mașini, seamănă cu butonul de start de la Mercedes. Apropo, astea, da, luate de la Mercedes, stati, se vede clar, da? Cum să nu fie luate de la Mercedes. Acum, schimbătorul de viteze, da? Parking, unlock, ca să-l dai în viteză. Frână de parcare electrică, nu avem auto hold, asta seamănă cu cea de la Audi. În rest, cotiera am arătat-o. Pe partea de ergonomie s-a terminat aici. În față o să vorbim și despre ecrane cât de curând. Hai să vedem. Suport pentru tichetul de parcare. Parasolar cu lumină, însă uite o chestie de ergonomie. Butonul de avarie sus. Da. Te lasă cineva să te bagi? Mulțumesc, boss. Ca la avion. Acum, oglinda, da, este manuală, nu este electrocromă, însă are husă, da? Are o ramă peste ramă de protecție. N-am înțeles-o pe asta, dar e interesantă și asta ce mai fac chinezii. Și dacă tot suntem la capitolul ergonomie, hai să terminăm și cu butoanele pentru trapa panoramică, care evident vine standard, că e singura variantă de X55 pe piață. Se închide trapa. Deci dacă îi dai să închidă trapa, interesant, și îi dai copertina, în același timp nu merge. Da? Ia să vedem. Și acum, da. Se închide și copertina. Durează ceva, pentru că tot plafonul panoramic are 0,81
metri pătrați. Este imens, iar asta se vede. Și deschiderea la trapă e largă. Acesta este tabloul de bord, are 10,1 inch și se mișcă bine. Ia să vedem ce informații putem avea. Avem turometru, putem să avem date despre consum. Apropo, mașina zice un consum, sau producătorul zice un consum de 8,2 pentru mașina asta. Apoi presiunea în anvelope, apoi informații cu privire la notificări, telefon și melodia care cântă în Apple CarPlay. De fapt, nu stai că nu are Apple CarPlay, în Bluetooth. Așa, din reflex. Și apoi revenim la turometru. Însă, dacă nu îți place această temă, o poți schimba cu asta. Dacă nu, și seamănă cu... Cine a jucat Pipes? Știi? Când era copil în anii 90, a jucat Pipe Mania, se numea. Și ai și acest mod care se numește Mimetic. Deci avem Era, Youth și Mimetic. Și dacă nu-ți place Light Theme, poți să-i dai Dark Mode. Ia uite, bă, ce bine arată. Mie îmi place cel mai mult Mimetic cu Dark Mode. Și acesta este tabloul de bord. Rezoluție bună, răspunde bine, grafică bună. Dacă deschizi o ușă, se deschide și ea. Dacă dai un flash, îți apare acolo. Deci, răspunde foarte bine. Hai să vorbim despre sistemul de infotainment. Aici se întâmplă toată magia și când spun toată magia, mă refer la toată magia. Avem un ecran de 10,25 inch diametru care funcționează pe sistemul de operare Harmony OS al lui Huawei. Aceasta este mașină construită cu Huawei. Procesorul acestei tablete este un procesor Kirin făcut de Huawei. Deci avem o mașină făcută în colaborare cu Huawei. Dacă anumite mașini folosesc acum Google și Android, ăsta folosește Harmony OS, care este sistemul de operare pe care îl folosește Huawei pe telefoanele sale din China. Și aici avem meniul de Home. Da? Și dacă vrem să mergem la sistemul de climatizare, toată climatizarea se află la buton. Interesant este că nu poți, da? Deci dacă o oprești, nu poți să mai ai meniul să-l vezi. Ceea ce înseamnă că trebuie să lăsăm meniul pe 0. Ba da, uite, poți. Dacă dai meniul pe 0, rămâne așa. Dacă îi dai off, dispare. Și avem așa, scaune încălzite, da? Și ventilate, unde să meargă aerul, AC Max, Auto, dacă vrei să-i dai pe Auto. Avem filtru de purificare al aerului, exact cum găsim la mașinile mai scumpe, filtru din la PM2,5 și cam acesta este meniul cu sistemul de climatizare. Bun, continuăm și avem aici temperatura outdoor, îți spune temperatura exterioară, aveți 25 de grade, Bluetooth, bine, înăuntru un showroom, Bluetooth, baterie și la baterie, cred că se referă la bateria telefonului meu care e conectat. Ceasul și fii atent aici. Dai în jos și ai exact un fel de control center ca la iPhone sau ca la Android. Memoriile la scaune, 3 memorii, Night Mode sau Day Mode. Hai să lăsăm pe Night Mode totuși. Screen off, Do Not Disturb, luminozitate, aici volumul. Cu toate că volumul l-ai și aici și l-ai și pe volan, mai ai și volumul dacă vrei să ai, vezi, o suprafață mare pe care să dai swipe. Setări, Wi-Fi, Bluetooth, mesaje și așa mai departe. O să intrăm și la setări un pic mai târziu. Și aici avem widgeturi și avem așa. Ce cântă, radio, telefon, Easy Connect, care este aplicația aia, un fel de Apple CarPlay și Android Auto, albume, System Manager. System Manager este practic un manual de utilizare pentru tableta asta și manualul de utilizare pentru mașină. Și aici la mașină pare că au pus noul Ford Mondeo de China. Da, asta e altă poveste pentru o altă zi. Continuăm și mergem la car și avem așa, Common Use, adică lucrurile pe care le folosești destul de des. Modurile de rulare, ia fiți aici. Eco, Sport, Smart și Comfort. Ha, ce sunete mișto! Apoi, Wiper Maintenance, dacă vrei să schimbi ștergătoarele, prânarea, parcarea automată și Hill Descent Control. Mașina asta are și Hill Descent Control și asistent, da, la oricare în pantă și mai departe. Așa, door și window și tail door. Bun, la ce viteză se închide ușile? Da, și alte setări pentru uși. Intelligent Door Entry, adică să te apropii de mașină și mașina să se deschide. Windows, da? Poți să închizi geamul din cheie. Dacă plouă, se poate încuia mașina să închide geamurile. Se poate închide trapa la viteză mare, da? Se pot rabata oglinzile automat. Poți să dezactivezi funcția electrică a haionului și poți să vezi cât de mult și îți confirmă cât de mult să se deschidă portbagajul. Asta e confirmarea. Da.
Mode 1 este din buton. Mode 2 este ceva am arătat noi mai devreme, ca tu să faci cu cheia așa și mașina să simtă și să descuie portbagajul. Da, e foarte mișto chestia asta. Și poți să dezactivezi și flash-urile. Flash-urile și buzzer-urile când deschizi portbagajul. De ce ai face asta? Nu știu. Apoi lumini. Da? Luminile, semnalizările, faza lungă și alte funcții și luminile ambientale. Și avem culorile. Acestea sunt culorile pe care le-ați văzut că s-au tot mișcat în timp ce am arătat noi asta. Iar acestea sunt culorile care ați văzut că s-au tot schimbat pe măsură ce noi am arătat sistemul de infotainment. De ce? Pentru că e trecut pe Smart Mode și e trecut pe Rhythm of Music. Da, poate să fie pe Breathing, pe Sunset Lights, pe Mother Nature, Incredible Galaxy, Rhythm of Music, Rhythm of Velocity, adică viteza, Rhythm of Temperature, dacă mărești temperatura sau o scazi. O lăsăm pe muzică. Sau poți să lași o singură culoare, evident. Luminositate și alte chestii. Cum ar fi Driving Mode Switch Reminder. Gen dacă mergi pe un mod, îți reamintește să mai schimbi modul de rulare. Funcții la care doar chinezii se puteau gândi. Sound. Da. Chestii cu bip-uri, uite, key sound. Când faci așa, pac. Da, sau poți să-l dezactivezi. Egalizator, funcții pentru condus, toate sistemele de asistență, lane keep assist, forward safety, attention assist, toate sistemele, da. Mașina are o grămadă de sisteme și pentru condus SPO, wireless charging, seat intelligent welcome guest, adică e un fel de comfort access să te dea scaunul în spate, video pe safe mode, unitățile metrice sau imperiale, aici senzor de parcare doar dacă motorul e pornit. Aici avem parcare, avem sistemul de parcare automată, parking in, parking out, uite câte versiuni de parcare, o să testăm și noi măcar un mod. Și aici este option parking, adică îi spui tu unde să parcheze, da? Ia fiți atent aici. Să parcheze aici sau să parcheze aici sau dacă vrei să o rotești și ți-o parchează ea singură. Unde ai mai văzut așa ceva? Doamne! Option parking. Să băgăm mașina aici, da? Deci pur și simplu tu arăți unde vrei să bagi mașina între aceste două mașinuțe, confirm start of parking și acum sunt curios dacă ți-o bagă unde vrei. Eu nu fac nimic, da? Se vede. Are mare grijă. Parchează foarte încet. Dacă o bagă, e Dumnezeu pe pământ. Te rog, oprește-te. Vai de capul meu. A băgat-o. A băgat-o. Am mers chestia aia, deci pentru cine n-a înțeles. Ești în parking, da? Option parking și tu îi spui unde să se ducă, să o parcheze, da? Uite, de exemplu aici. Un pic mai în față și un pic mai la stânga, da? Îi dai confirm și ea se duce. Și a băgat-o exact unde i-am spus eu să o bage. Bravo! Bravo! Hai să vedem și camerele. Avem camere 360 de grade, da? Cameră spate, de fapt asta e frontală și poți să o schimbi, să vezi alt unghi. Poți să ai cameră spate, aici, uite, camera aici, camera aici, cameră spate, camera aici, camera aici, sau îi dai pe 3D. Ia uite, tati, camere 3D. Ce mai vrei? Ia, dacă semnalizezi, nu cred. Îți arată doar în spate, în cazul în care vine cineva. E incredibil. Foarte tare, dar în față nu semnalizează. Doar se mută pe spate. Foarte tare. Și dacă le duci la settings și ai o grămadă de setări pentru parcare și pentru imagini, uite, îi dai mașina să fie transparentă. Și acum vezi ce e în jurul tău, dar vezi prin mașină. Ai, bă. Uite și tu ce au putut să facă cu sistemul ăsta de camere. Da? Car body transparent. Și dăm iar pe 3D. Incredibil. Și mai e și mașina aia în culoarea pe care ți-ai cumpărat-o. Dar nu știu cum e la altele.
Bun, continuăm cu modurile de rulare pe care le-ați văzut și de aici deschizi portbagajul. Dacă îi dai pause, poți să-i dai pauză, știi? Dar dacă îi dai pauză sau aștepți să termine, ori îi dai pauză și dai resume, ea se închide și dacă îi dai de aici, spune că se închide. Dacă dai pauză în timpul închiderii, ea o să se deschide. Dacă îi dai pauză încă o dată, da? O să se închidă. Și aici nu mai e săgeata în jos, ceea ce îmi spune că o să se deschidă portbagajul. Dacă apărea săgeata în jos, înseamnă că se închide. Uite ce animație mișto ai când dai pe casă, dai pe căsuță și căsuța face un mic refresh așa. Ha-ha. Volumul ai de aici, am mai spus, volumul mai ai și de acolo, repetăm. Și dacă te duci în setări, ai setările pentru Bluetooth, ai setările pentru Wi-Fi, ai setările pentru temă, ce v-am arătat mai devreme și vreau să vă arăt o chestie. Există în China și o variantă cu tabletă mai mare, asta de aici, de 15 inch, care are butoane tactile aici, în dreapta ecranului, se vede, da? Asta nu are. System version, reset și cam acestea au fost setările și acesta a fost sistemul de infotainment de la Bike X55. Ia fiți atenți aici. Ha! Pentru aceia dintre voi care se întreabă ce e aici, este pur și simplu un difuzor pentru asistentul vocal. Da, aici este un fel de Siri. Se numește AI Beijing. Așa se numește. Hey Siri, AI Beijing. Bun, am ajuns și în spate. Primul lucru, centurile de siguranță sunt reglabile pe înălțime, că mereu uit chestia asta. În al doilea rând, scaunul este pus într-o poziție în care eu nu ajung la pedale. Da? Deci e dat ceva mai în spate. Dar uitați-vă cât loc avem. Asta înseamnă tati mașină chinezească. Spațiu pentru cap este, dar având trapă mai pierzi un pic, dar nu contează, tot e suficient. Spațiul la picioare este incredibil, incredibil. Ai buzunare, guri de ventilație USB-A, deci nu USB-C, unul din el. De cât de loc, mai bine unul. Lumina ambientală, ușa ați văzut-o. Avem mâner, nu avem cârligă, avem lumină. Evident, nu va fi ușor să vezi ceva în față pentru că ai scaunele astea cu decupajul destul de mic, dar bancheta este destul de confortabilă, un pic vertical amplasată, dar este destul de profilată, moale, frumos. Pielea asta ecologică dă un aspect destul de plăcut. Avem Isofix, 2 la număr, cotieră cu suporturi de pahare și cam așa arată bancheta din spate. Însă, un detaliu interesant, și în spate avem tetiere fixe. Vezi? Tetierele sunt fixe, mai puțin aici în centru. Doar astea se pot modifica. Însă, pe stânga și pe dreapta, și n-am mai văzut în clasa asta de buget, tetiere care să nu fie mobile. Interesant. Nu știu dacă e de cosmetic sau de design. Cred că e de design. Da. Iluminarea ambientală. E un loc mișto de stat. Dar dacă stă cineva în spatele meu, mașina asta stă ca în șeptar. Geamurile sunt deschise, trapa e deschisă, cheia este la mine. Eu mă depărtez de mașină. Sper să am loc. Se închid geamurile, se pliază oglinzile și se închide și trapa în momentul în care te depărtezi din mașină. Și da, dacă vă întrebați dacă se pot deschide geamurile din cheie, ei bine, hai să vedem. Da, se deschid. Se închid din cheie. Se închid. Dacă iei mâna de pe buton, se oprește. Gata, hai să mergem să o conducem. Bun, deci asta este aplicația, da?
care seamănă cu un fel de Apple CarPlay și Android. De fapt, seamănă mai mult cu Apple CarPlay. Dar nu... ok. Și te duci în aplicație și poți să folosești fiecare aplicație în parte. Te duci înapoi la Home. Dai back. Închideți Waze, dai închide. Și revii pe screen mirroring. Deci, practic, ai un screen mirroring, dar poți să selectezi tu aplicațiile, știi? Și dacă intri în muzică sau în Waze sau în ceva... Unde e Waze, Bogdane? Waze. Ia uite. Waze! Poți să ai Google Maps, poți să ai YouTube, da? Poți să ai Netflix, poți să ai ce vrei tu. Și da, poți să te uiți în timpul condusului, deși nu este recomandat. Țineți minte doar, telefonul se conectează prin USB la mașină și dacă vrei și sunet, trebuie să conectezi același telefon la Bluetooth-ul mașinii. Deci, ia uite bă, poți să te uiți la video în timp ce mergi. Nu că ar fi recomandat, Doamne ferește, dar poți. Până aici ne-a fost, deci a fost soare. Ați văzut și voi că a fost soare în showroom când am venit. Uitați-vă ce vreme. Uitați-vă ce vreme avem la Iași. Deci nu a fost moment în care noi să fim afară în ultimele 2-3 zile să nu ningă. E incredibil. Ca idee, când vedeți voi clipul ăsta, ieri am fost la Cheile Grădiștei să filmăm Teslele și acum 2 zile am fost la Craiova să filmăm Audi A6. Deci, cam așa e programul meu. Nostru, de fapt, că a fost al nostru în weekend. Bun, hai să vedem bike-ul. Bă, și la cum bate vântul, mașina e destul de silențioasă. Stai un pic, hai să o dăm pe dezaburire, da? Și să vedem dezaburire odată. Dar cumva să o dăm pe dezaburire pe minim și temperatura să fie și ea la o temperatură decentă de 22 de grade. Și ai și sync care era activat, AC Max Auto. Vezi, aici este recirculare, tu apeși pe recirculare și acum îți spune să dai aerul din mașină. Dar tu nu vei ști niciodată care e activată și care nu. Nu știi dacă acum e activată recircularea sau acum trebuie să o dai pe recirculare. Dar cred că când apeși, o dai pe recirculare. Când setezi din nou recircularea. Bun, hai să vedem. Apropo, mașina asta nu are start-stop. Da, mașinile chinezești în general am văzut că nu au start-stop, ceea ce înseamnă că și bateriile sunt mai mici și mai ieftine decât la o mașină cu start-stop. Ceea ce ar trebui să fie ok din punct de vedere al costurilor de rulare. Avem o cutie, are și mod manual, cu 7 trepte și dublu ambreiaj. Să vedem. Vum. E pus greșit. Trebuie să fie plus în jos și minus în față. Da, și are sistem ca la Tesla, în care îți detectează mașina. Foarte tare. Deci are multe sisteme de asistență și sunt aduse oarecum la zi și îți detectează mașinile. Ce tare, ca la Tesla. Dacă semnalizezi în bord, nu semnalizează, dar îți recunoaște banda și nu te lasă să o depășești, dar dacă semnalizezi, devine bandă discontinuă, ca să poți să o traversezi. O să mai analizăm și chestia asta cât de curând. Bun, revenim la cutia de viteze. Ce voiam eu să punctez este faptul că ai o poziție la volan destul de înaltă, de fapt foarte înaltă. Și uitați și sediul Mag Automobile acolo, cu SUV Cars, cu SRS-urile care stau și te așteaptă. Revenim la poziția înaltă la volan. Și chiar trebuie să ți-o selectezi destul de înaltă. Uite cât de rapidă e direcția, acum am văzut și eu pentru prima dată. Deci ai o direcție rapidă, dar nu foarte aici în centru. Dar după ce încep să virezi, hop, imediat devine un pic mai rapidă. Revenim. Poziție la volan înaltă, oglinzi mari, vizibilitate în general bună, în spate, în oglindă, vezi bine, vizibilitatea 3 sferturi e ok, ai un al treilea geam și nici nu te încurcă tetiera, pentru că ar fi fix în dreptul stâlpului, adică tetiera acoperă fix stâlpul care oricum ar fi acoperit acel unghi. Deci, din punctul ăsta de vedere e ok, nu e nici mai bună, nici mai rea decât orice altă mașină normală cu care ați mers până acum, un SUV de clasă medie. Dar motorașul ăsta e destul de rafinat așa. Apropo, ce am mai observat, da? Uitați-vă, dacă nu aveți Apple CarPlay și Android Auto, dacă îți pui telefonul aici, oricum n-ai, dar
se lucrează cu acești producători chinezi să implementeze și la noi chestia asta. Ține doar de numărul de mașini vândute. Ai Apple CarPlay și Android Auto și pentru că suportul ăsta este orientat către șofer, tu poți să-ți ții telefonul și să ai linie vizuală perfectă la Waze sau la navigație, dacă vrei să faci asta. Ceea ce e ok. Era mai ok să fi fost pe tabletă, da? Aia e. Așa nu prea am nimic de reproșat poziției la volan. Mi-aduce aminte de SUV-urile foarte înalte, la care stai foarte sus. E o poziție chiar mai ridicată decât la alte SUV-uri. Și scaunul e ok. Țineți minte, are un suport lombar destul de pronunțat și în poziția sa de bază. Deci în funcție de cum preferați, mai puțin suport lombar, mai mult suport lombar, e bine de știut. Probabil că n-am arătat, sau nu știu dacă am arătat, USB-A-ul pentru conectivitate la mașină. Da, și mai avem un USB-A în spate pentru încărcare. Ar fi mers măcar un USB în plus, ori în față, ori în spate, dar na. E ok și așa. Îmi place că mașina e destul de silențioasă. Acum bate un vânt foarte, foarte tare. Ați văzut și voi cum ningea mai devreme. Și cu toate astea, chiar dacă se auzi cum bate vântul, nu e zgomot din ăla de vânt că mergi tu. E zgomot că bate vânt în tine. Dar chiar și cum bate vântul. Uitați-vă cum bate vântul. Cam atât de tare bate vântul. Și cu toate astea mașina te izolează destul de bine. Hai să vedem motorul. Noi am mers pe Eco până acum. Spre rușinea mea n-am resetat consumul. Dar hai să resetăm consumul să vedem. Așa, l-am resetat. Și hai să-l ascundem. Să ne plimbăm un pic așa cu mașina. Dacă mergi cu ea liniștit, motorul trage, nu se aude foarte tare. Uitați-vă, accelerăm, nu se aude motorul, nu. Decât dacă îi dai mai tare, retrogradează o treaptă. O să mergem și pe modul confort, o să mergem și pe... Uite, că virează binișor. Are un pic de ruliu. Și direcția este setată pe confort. Acum, uite, accelerăm. Asta pe Eco. 3000, 4000 de ture, 4100. Și avem un avertizor și de viteză. Citește semnele de circulație și spune dacă mergi prea tare și poți să dezactivezi chestia asta. Deci motorul are ceva resurse, noi mergem pe Eco acum. Cutia nu are funcție de coasting, e una cu dublu ambreiaj care schimbă destul de lin. Nu am mers cu ea pe sport încă. Noi suntem pe... camerele 3... Uite camerele 360 în mers. Wow! Dar i-am dat eu? Nu. La viteze mici pornesc ele. Noi suntem pe Eco acum, da? Uite, modul Eco. Îi dăm pe sport. Dacă dai cutia pe sport, se trece toată mașina pe sport. Cât de tare. Și acum, simți toți căluții, aproape 190 de căluți. Într-adevăr, nu ai cel mai bun răspuns, dar odată ce te duci, you are speeding. Bine, de acum încolo toată lumea să știe că merg prea tare. Uite, merg pe sport la 2000, accelerez, a retrogradat o treaptă și după aia începe să meargă. Deci mașina e gândită să meargă liniștit. Da, e gândită să meargă, nu să meargă liniștit, e gândită să nu aibă un răspuns așa violent, chiar și pe sport. Ia să vedem pe confort. O trecem pe confort acum. Chiar dacă eram pe sport din cutie, dar nu se schimbă nimic aici în zona cutiei, rămâne așa și în momentul în care schimb modul de rulare, ea trece pe confort. Vrei să treci iar pe sport? Bam! A trecut pe sport. Și dacă vrei să revii, ea revine pe modul care era, adică modul confort. Îmi place că direcția e ușoară, pot să stau să conduc liniștit. Și la 100 de km pe oră între 7-a am 1800 de ture, da? Ceea ce înseamnă că la 150 o să am 2700. Ceea ce înseamnă că motorul nu este foarte, foarte turat. Și asta înseamnă că și viteza maximă e atinsă undeva între a 5-a sau a 6-a. Asta e treaptă supraunitară a 7-a. Foarte confortabil schimbătorul. Am observat că e mai micuț decât la Audi și cumva mai ergonomic. Pentru că la Audi, dacă îl ții ele drepte, să-l ții un pic așa, drept, știi? Cu mâna paralelă cu consola. Pe când aici poți să-l ții așa, ceea ce este ceva mai ergonomic. Evident, nu are aceeași piele pe el ca la Audi, dar e ok, e
un design destul de plăcut. Și dacă mergem la car și mergem la driving și mergem la... sunt curios de o chestie. Acum, deci cumva nu poți să selectezi tu... uite mă, linkage with driving mode. Deci trece direcția pe sport doar dacă treci tu mașina pe sport. Dacă îi dai linkage with driving mode, dai turn off și dai standard, poți să ai direcția standard pe sport. De fapt nu poți. Dar dacă treci pe confort și treci direcția pe standard, in the switch. Da. Uite, acum avem direcția sport pe modul confort. Dacă îi dăm pe standard, in the switch, se schimbă direcția, doar că nu-ți mai apare aici, adică are un fel de bug și rămâne pe sport. Dar direcția chiar se schimbă. Ok, am înțeles acum. Că îi dai linkage with driving mode, atunci ea rămâne pe standard, doar că acum și arată pe standard. Niște chestii de ale lor, niște logici din astea chinezești cu care trebuie să ne obișnuim. De exemplu, logica aia cu cheia e bună de la portbagaj. Ceea ce privește confortul, n-am avut mare scofală ce să-i reproșez. Frânarea e bună, răspunde bine frâna. Da? Nu vreau să frânez tare ca am o mașină în spate. Când schimbi modul de rulare te sperie așa puțin. Te sperie că vezi, Doamne, se întâmplă ceva cu mașina. Niciodată nu mi-a plăcut zgomotele puternice în mașină. Motorul s-a încălzit destul de repede. Nici n-ar avea de ce să nu se încălzească. Fiind o benzinară și mergând pe un traseu din ăsta extraurban, n-am avut ce să îi reproșez. Confortul la fel. Nu prea am multe plângeri cu privire la confort. Bine, și drumul a fost bun până acum, dar o să-l luăm pe un drum. Știu eu un drum pe aici care este un pic cariat și o să vedem așa cum e la partea de confort. Cu fiecare generație, chinezii ăștia fac ce au făcut coreenii, în sensul că cresc în calitate. Și sunt curios cum sunt viitoarele mașini sau ce ne rezervă viitorul. Singurul lucru pe care nu-l poți schimba e că nu poți să-ți iei diesel GPL de fabrică. Nu că la noi s-ar mai găsi multe GPL-uri de fabrică, dar nu poți să-ți iei diesel, mild hybrid nu poți, start-stop nu poți. Și sincer nu cred că mai vrei start-stop pe mașini noi. Dar uite că o să vină cu plug-in hybrid. Ei sunt benzină sau electric, benzină sau electric. Vrei benzină, ia-ți benzină. Vrei electric, îți oferim câte electrice vrei. Suntem cel mai mare producător de electrice din lume. Și sunt curios să văd plug-in hybridul. Nu sunt multe modele plug-in hybrid chinezești. Acum nu știu dacă o să vină plug-in hybridul la noi în țară, dar în cazul în care o să vină, știți sigur că noi o să-l testăm. Ia să vedem. Pe aici, pe niște denivelări de drum betonat, amortizează bine. Ia. Ce silențios e. Ia uite mă ce silențios e. Bam. Da? Chiar e silențioasă pe denivelări. Uite, și acum e drumul super cariat și confortabil. Da? Deci e și confortabilă și e și silențioasă. Problema este că nu cred că mai am cum să mă mai întorc. Da, nu, întoarcem mai încolo. Bun, hai să ne folosim și de camere dacă tot le avem. Deci acum, pe bune, chiar e mult mai capabilă decât mă așteptam. Mai confortabilă pe suspensii decât mă așteptam. Uite, camerele 360, hai să le și folosim dacă tot suntem aici, da? Urcăm pe câmp. Hop. Ok. Camera frontală cu indicațiile dinamice. Apropo, și sistemul audio se aude bine. Nu e un sistem premium, dar e un sistem bun, se aude bine. Am ascultat pe niște Andre mai devreme și are și funcție de active noise cancellation, în sensul că la viteze mari îți mai bagă niște frecvențe opuse ca să mai anuleze puțin din zgomotul exterior. Nu e un sistem la nivelul lui Audi, dar e acolo și e de apreciat că există.
Și uite că a dat soarele din nou. Uite ce vreme la Iași. Acum 5 minute ningea de mama focului și acum... Nu. Dar uite, pe denivelări e chiar ok. Are un pic de ruliu, are un pic de tangaj, este o mașină înaltă care nu pune neapărat accentul pe dinamică, cu toate că direcția e rapidă după ce încep să virez, am mai spus chestia asta, deci virez un pic, nu prea se întâmplă nimic, virez un pic mai mult, după aia începe direcția să-și intre în mână, uite, și după aia nu trebuie să virez mult ca să iei un viraj destul de larg. A dat soarele, a dat el soare. Și uite SRS-urile 3 aici, electrice, toate vă așteaptă la suvcars.ro. Și vă așteaptă și asta, deci dacă vreți să faceți test drive cu ea, o să fie, sau este la test drive la Iași și o să fie în curând și în alte orașe din țară. Și de ce e important că trebuie să te conectezi la Bluetooth cu telefonul cu care ai Waze-ul sau aplicația? Pentru că poți să faci altceva. Eu ascult muzică de pe telefonul meu, de pe iPhone, și Bogdan are aplicația conectată, ceea ce înseamnă că nu trebuie să te ceri șofer cu pasager. Dacă șoferul dorește să aibă Waze, sau Google Maps și nu-l interesează muzica, atunci pasagerul se poate conecta cu telefonul său doar la Bluetooth, nu iese din aplicație și ascultă muzica sa. Un detaliu interesant care merită spus. Sistemul nu doar că vede mașinile, dar vede și pietonii, vede pietonul din față și ți-l arată pe ecran. Incredibil. Și hai să vedem consumul. Deci, ăsta este consumul de când l-am resetat eu, 8,3 litri la 100 de kilometri. Și am mers și în oraș și în afară, e un consum mediu și producătorul zice 8,2. Deci, eu zic că e un consum mai mult decât decent. Și neavând start-stop, în momentul în care pleci de pe loc, chiar dacă ești pe eco și cu cutia pe drive, oricum cutia pe sport schimbă tot modul pe sport, nu doar cutia. În momentul în care se face verde, ai plecat de pe loc și pleci repede de pe loc. Adică nu mai aștepți să pornească motorul, să intre o turbină. Răspunsul la plecarea de pe loc e chiar bună. Lucii din viitor pentru lucii din trecut, da? Două mențiuni. 1. Deci când am spus că n-are autohold, mă refeream că n-are buton de autohold. Dar dacă tu ești în drive și ți-ai apăsat pe pedală mai mult, ai autohold. Și țineți minte că am spus că are asistent la plecarea din rampă. Ei bine, asta însemna, doar că nu este la buton. Și deși v-am arătat camerele 360 de grade, trebuie să vă arăt ce se întâmplă când semnalizezi normal. Da, unghiurile acestea de cameră le-ați văzut, doar că atunci când semnalizezi, ți le și arată. Și dacă dai în marș arier, mai ai alte două unghiuri. Deci, practic, schimbă camerele în aceste 4 poziții pe care vi le-am arătat eu mai devreme, în momentul în care semnalizezi. Gata. Și le mulțumim încă o dată că ne lasă să testăm toate mașinile astea care sunt noi pe piață și sunt ceva nemai întâlnit. Și eu vă mulțumesc vouă că vă uitați la acest canal și mă ajutați să pot să testez astfel de mașini. Așa că vă mulțumesc și vouă. Ne vedem în comentarii, orice like ajută, orice subscribe îmi permite mie să fac și mai multe review-uri la și mai multe mașini mai diferite și datorită vouă eu îmi trăiesc visul. Fii atent, frâna de parcare se activează când intri în parc, da? Deci ne vedem la un episod următor. Mulțumim Suvcars, mulțumim Bike. Ne vedem data viitoare. Eu sunt Luci Popa, la cameră Bogdan, la editare tot Bogdan. Mașini cu Luci Popa de la Iași se încheie.